Te doi, las-o jos, mami. Ascultă la mama. Mergi mai în față. Mai în față. Așa. Apleacă-te. În față, în față. Acolo, acolo. Întoarce-o. Bravo. De la mama. Hai. Următoarea. Hai, mai mergi. Da. Mai în față, mai nu. Mai mergi în față. Mai mergi în față. Mai mergi, mai mergi. Mai. Nu te teme. Un pas mai mare. Mai în față, mai în față. Mai în față. Ridică-te. Mai. Stop. Acolo. Hai, e plăcută. Întoarce. Întoarce-o. Bravo. Hai. Mai mergi un pic în față. Mai merge un pic. Hop, la dreapta. Spre Rareș, spre Rareș, spre Rareș. Stop. Jos, jos, între picioare la tine. La tine între picioare, la tine. Bravo. Bravo. Hai, nu te uita. Hai. Vino în jos. Vino în jos. Nu. Vino în jos. Nu te uita. Apleacă-te jos. Apleacă. În spatele tău. În spatele tău. Aici. Stai, Rareș, în spatele tău. Mergi mai în față. Mergi mai în față. Stop. Spre mine. Spre mine. Nu. Spre mine. Rareș 1, nu 2. Rareș 1. 1. Nu. Nu aia, Răzvan, aia 2. Hai. Mai în față, mai. Stop, ridică de jos. Nu, mai în față. Stop. Nu, spre mine. Răzvan, nu spre mine. Stop. Ai călcat-o. Ai acolo. Nu-i bună. Hai, mai încolo. Mai încolo. Nu, e o frunză. Hai. Haide. Nu, mai în față. Nu te uita. Mai în față. Stop, da, ai găsit. Bravo! Bună!